Don't care for the eye to deceive. Don't care anything for clout. Salut, mă numesc Costi, cum mă știți, fototutorul pe Instagram. Și vreau să încep să fac și puțin YouTube. Aici o să vă prezint cu totul și cu totul altă latură a ceea ce înseamnă mașini într-un singur cuvânt. Adică, pe lângă ce vedeți pe Instagram, story-uri normale și așa mai departe, aici o să apară și videoclipuri din ceea ce fac eu atunci când mă întâlnesc cu prietenii mei. Astăzi m-am întâlnit cu Bogdan și o să facem câteva poze. Acum, locația în care mergem este în portul Constanța. Acolo am o locație destul de interesantă și mă gândesc că o să iasă ceva destul de frumos. Ne vedem acolo. Salutare! După cum mă știți, mă numesc Fotodoru pe Instagram. Mai nu m-am apucat și de YouTube și de astăzi o să începem să prezentăm și mașini sau ceea ce vă facem noi în decursul unei zile normale, da? Astăzi am invitat pe Bogdan la bere, care vine să ies cu mașina lui și o să vorbim puțin despre modificările pe care le-a făcut el la această mașină. Bun, deci mașina la bază este un 640i. Asta ce înseamnă? Că este un motor de 3 litri. Ca și modificări exterioare avem jantele care îți sar din prima în ochi. Sunt niște jante de la Venom pe 20. Culoarea este de asemenea una destul de interesantă pentru că nu prea o vezi pe stradă. Deci este un portocaliu, dar nu este. În realitate nu prea este portocaliu. Exact. Bate în multe culori. Mașina la bază este roșie, nu? Da, roșie. Bun. Am fost colantate, inclusiv elementele cromate au fost făcute negru lucios. Nu a avut. Nu a avut? Nu, a fost shadow line de fabrică. Ok. Oglinzile sunt schimbate, sunt puse cele de carbon. Pe această mașină o să vezi foarte multe elemente de carbon. Singurul lucru care nu este de carbon sunt pragurile, pentru că de asemenea pe aceea le atingi destul de des. În caz de se vor sparge, să nu stai să dai foarte mult pe ele. Mai lasă și pe el, că e invitatul. Ok. Și acum să ne mai spui, Bogdan, te rog, ce îți place ție cel mai mult la această mașină? Ca și pe partea modificării. Pe partea de modificări? Da. Pe partea de modificări îmi place foarte mult difuzorul pe spate, eleronul. Îmi place foarte mult partea din spate, să zic așa. Mi se pare foarte agresivă. Da, deci în spate avem câteva modificări la difuzor, da? Da. După care eleronul. Eleronul la fel tot de carbon, cam tot spatele este cu elemente din carbon. Și fața, că avem Și fața, da, și în interior de asemenea. interior, da. Evacuarea ai modificat-o acum recent, ai făcut X-Pipe. X-Pipe și chiar și tipsurile sunt îmbrăcate în carbon real. Bine, Dar sunt un pic prăjite. Da, pentru că mașina dă flăcări și chiar dă destul de frumos. La interior, peste tot avem carbon, trimurile de carbon, volan carbon. Volan, care o să vreau și după aia de pe cealaltă parte, să vedeți mai bine. Da. Trimuri de carbon. Da. Interiorul este unul destul de pretențios, dar Bogdan are grijă mereu de el. Da. Pielea a fost în anumite părți schimbată, pentru că el este obsedat ca mașina să fie curată, impecabilă. Nu așa, Bogdan? Da. Deci a fost mereu la detailing mașina, care cam la 2 luni maxim facem un detailing. Da, deci culoarea asta în soare se vede foarte, foarte frumos. Da, asta zic, în realitate e bine, pe cameră oricum nu o să arate foarte wow. Dar se vede. Pe faruri avem niște folii. Da, avem PPF. Și pe stopuri de asemenea. Și pe stopuri la fel, aceleași folii. Bun. În partea din față ce mai este modificat este bara. Bara de M6. Care este adaptată din câte știu. Da, este adaptată, a fost o mare bătaie de cap să o facem. Tăiată, după aia sudată și așa mai departe. Adaptată. Găsiți la el link-ul exact să vedeți ce modificări a făcut la bară. Da. Și jantele de la Venom Wheels, care chiar arată foarte bine. da. Raport calitate-preț de asemenea. Cam cele mai bune la momentul actual, raport calitate-preț. Ce este foarte frumos la mașină, deci când te uiți din partea asta, mașina este destul de agresivă. Da, asta îmi place la serie. Mai ales că acum nu are număr pe față și ea chiar se vede foarte, foarte bine. Crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Need to work, put it up for my seeds. Don't care for the eye to deceive. Don't care anything for clout. Bun, și acum haideți să dăm motorul cu mașina, da? Da, hai.
mașina lui Bogdan. Ea este la bază 640i, adică ce înseamnă asta? Are un motor de 3 litri. Da, single turbo dacă nu mă știu. Single turbo, da, o singură turbină fizică. Ea are ceva modificări la bază, cum ar fi intercooler schimbat. Stage 2 are. Stage 2. Da. La fel și evacuarea modificată, din câte știu și a făcut un X-Pipe acum mai nou. Avem un X-Pipe, avem downpipe. Da, care, din câte am observat de la început, scoate un sunet mult mai agresiv. Popsurile de asemenea sunt puțin modificate. Da, sunt puțin mai rare și mai agresive. Din câte știu, dă și flăcări. Da, am vreo 6000 de de flăcări. Bun. Interiorul este destul de impecabil, adică pentru o mașină care are un interior destul de deschis la culoare este încerc să-l întrețin, dar e foarte greu. Foarte curat, da. Mașina are undeva la 400 cai, dacă nu mă înșel. Spre 400, da. Bun. Și ai vrea să mai faci ceva pe viitor la ea sau? Nu cred. Cred că așa va rămâne. Mă gândeam să-i mai fac jantele negre, dar cred că va rămâne așa, în forma în care este acum. Am înțeles. Jantele sunt pe cât? 20, da. Am văzut că arată destul de bine și cu astea. Suspensia la fel este una reglabilă din câte știu. Da, e un D2 Racing Street, reglabilă pe duritate și înălțime. Foarte frumos. Mașina este chiar destul de confortabilă, ținând cont că este o suspensie statică, da? Da, eu am căutat să o reglez nici prea rigidă, nici prea moale, adică să stea bine și pe curbe, să fie și confortabilă în același timp. Și de asemenea nu spune dificultăți, adică în trafic, dacă dai de o canalizare, să zici că poți să treci peste ea, dar trebuie să ai grijă, pentru că având lipul pe față, automat trebuie să ai mare grijă la denivelări și tot ce înseamnă bumper. Da, mașina este destul de jos acum, dar nu e imposibil de mers cu ea. Da, exact. Adică dacă ai mai mers cu o mașină mai joasă și ai văzut exact ce înseamnă sentimentul ăla să mergi cu o mașină joasă și la ce ar trebui să fii atent, adică chiar este destul de ușor. Da. Nu-ți pune o atât de mare dificultate. Acum suntem în modul normal, nu? Da, acum e pe confort. Pe confort. Este destul de liniștită mașina, dar dacă o dai în modul sport, ea se transformă. Adică acum în modul ăsta, din câte știu, nu prea scoate popsurile atât de agresive. Da. Dă, dar foarte încet, adică nu este deranjant. Aproape de fabrică. Exact. Puțin mai tare. Dar, cum am zis, nu este deranjat, adică dacă treci pe lângă un om pe stradă, se uită, pentru că avem și culoarea asta care atrage privirile. Jantele sunt foarte interesante, adică raport calitate-preț sunt unele destul de Da, la momentul bune. actual sunt cam cele mai bune. Haideți să o și auzim puțin. Foarte frumos. Pe da, tocmai ce am avut schimbul la cutie făcut. Cum te înțelegi cu ea în oraș? Foarte bine. N-am o problemă. Eu o conduc daily, peste tot. A câta mașina asta? E a treia, nu? Da. Și ai undeva la 2 ani de când o ai? Dacă aș ține-o până toamnă, în septembrie, ar face 2 ani. Pe total ești mulțumit de ea, nu? Da, e cea mai... Pentru mine a fost cea mai tare mașină pe care am avut-o. Din tot ce am avut până acum. Raport calitate-preț ești super mulțumit, nu? Da, pe seria 6 îți dai seama, e cam premium. Da. Cel puțin pe generația asta. Singur niscofol care cred eu că e la mașina asta, faptul că nu ai loc în spate. Da, dar asta eu am ales. Exact, adică tu ai ales-o pentru tine, nu ai ales să plimbi neapărat lumea cu ea. Da. Ți-ai o pentru nevoia ta. Da. Efectiv, la mașina asta nu ai nevoie de muzică. Muzica ți-o oferă ea. Da, de multe ori și eu fac chestia asta, nu merg cu muzica. De ce să asculti muzică? Da. Când ai astea în spate, adică mergi un pic cu geamul deschis și e fix ce trebuie. Da, și acum am terminat și de fotografia mașina și o să mai ne plimbăm puțin prin oraș. Da. Bă, per total mi-a plăcut foarte mult mașina. Mulțumesc vă pentru timpul acordat și că ai acceptat să facem acest vlog. N-ai pentru ce. Și noi o să vedem data viitoare cu o mașină poate și mai interesantă. Cam asta a fost.
Pe mine mă găsiți pe pagina de Instagram Fototr, iar pe Bogdan ABR. Bogdan, bară jos. Bogdan bară jos ABR. Și cam asta a fost. Vă salut!